când aude o alarmă. Sam are o mină calmă. De ești blocat, tu-l poți striga, iar el sigur te va ajuta. Faceți-l pompierului Sam, el sigur te va salva. Pompierul Sam e îți asigurat. Sam e un erou adevărat. Pompierul Sam. Norman cel magic. Doamnelor și domnilor, uimitorul Normanski! Mulțimea în deliri! Ai grijă, Norman. Gata, Helen. 2 baterii noi și cu detectorul tău de fum vei fi în siguranță. Ai pățit-o de multe ori, nu strică să fii prudentă. Hei, Sam! Îți arăt un truc. Alege o carte. Orice carte. Nu aceea. Nici aceea. Și nici într-un caz cartea asta. Las-o baltă. Fii atent la asta. Abracadabra zi. Abracadabra ca zi. Bine, mai am de perfectat unele trucuri, dar până la spectacolul de magie totul va fi perfect. Și tu vii, nu-i așa, Sam? Păi, mi-ar face plăcere, Norman, dar brigada de pompieri așteaptă un vizitator foarte important astăzi, așa că trebuie să mă întorc la stație. Teste de salvare a unor civili. Proba practică numărul 1. Așa, țineți-vă bine! Suntem gata la semnalul tău, Sam? Vino-ți în fire, Cridlington. Pare rău, domnule, doar că testele îmi dau mari emoții. Cridlington. Vai de mine. Fii atentă. Zibidi-zaba, un truc tare. Într-o secundă, oul dispare. Norman, asta nu e magie. Văd oul la tine în mânecă. Poftim? Nici vorbă, nu e adevărat. Nimeni nu va crede vreodată că ești un magician bun, Norman. Ba vor crede, Mandy. Mandy, vrei să mă ajuți? Îți ofer un rol în marea mea scenă finală. Teste de salvare a unor civili. Proba practică numărul 2. Sper să nu o dau în bară. Te-am prins, Dolly? Cridlington. Îmi pare rău, domnule. Poftim, Norman, ți-am adus tot ce-ți trebuia. Grozav! Mulțumesc, Mandy! Proiector? Amplificator? Lumini! O combină audio? Genial! Va fi perfectă pentru muzica mea magică. Dar nu mai am prize. Spectacolul nu va fi uimitor fără muzica mea magică. De ce nu folosești baterii? Baterii? Dar de unde vrei să iau baterii? Cred că știu unde găsesc. Au venit sute de oameni! Repede, intră în cutie! Și să nu ieși până când nu auzi că-ți strig numele, bine? Ai spus că voi apărea în marea scenă finală. Da, atunci apare cutia. Acum intră în ea. Norman! E murdară și plină de praf. E timpul. Doamne! Test de salvare a unor civili. Proba practică numărul 3. Penny, tu stingi incendiul de jos. Sam, tu stingi incendiul de sus. Și Cridlington... Da, domnule? Tu o vei salva pe Dolly. Și dacă o vei salva, asta nu înseamnă că o vei arunca într-un tufiș sau o vei scăpa în mare. Da, domnule. Pompier Elvis. Aer 100%. Focul e stins. Dolly?
Aici erai. De data asta chiar poți conta pe mine. Oh, Dolly! Încă puțin ceai? Mulțumesc, maestate. Cridlington! Vai de mine. Doamnelor și domnilor, plictisitorul Normanski! Scuze, uluitorul și plictisitorul Normanski! Babiti Bobiti. Acum, cu magie, voi scoate un leu din pălărie. Hei, întoarce-te, leule! Ai stricat trucul. Adică așa trebuia să se întâmple. Ta-dam! Oh, grozav! Are chiar și o mașină de fum. Sigur că am o mașină de fum. Și acum, următorul truc. Stați puțin, nu am mașină de fum. Foc! Ieșiți cu toții! Îl voi suna pe pompierul Sam. Ajutor! Șef de stație Steel, pompier Morris și pompier Jones, cu toții ați promovat testul. Dar Cridlington? Încep să am o presimțire rea. Incendiu la casa familiei Mike. Incendiu la casa familiei Mike. Penny, oprește curentul electric. Bine, Sam. Elvis, verifică dacă toți sunt în Bine, siguranță. Sam. Sunteți teferi cu toții? Cred că da. Dar unde e Mandy? Oh, nu! E acolo, în cutie. Nicio grijă. O voi salva eu. Am întrerupt curentul, Sam. Mulțumesc, Penny. Mandy! Mandy! Ah! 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 Ce s-a întâmplat? E în ordine, Mandy. Totul va fi bine. Hai cu mine. Bine! Uite așa, Mandy. Ești în siguranță. De aceea nu e bine să supraîncărcăm un prelungitor. Îmi pare rău, am vrut ca spectacolul meu să fie extra uluitor și ne-am fi dat seama mai repede că a izbucnit incendiul, dar am scos bateriile de la alarma de fum. E foarte periculos să faci așa ceva. Norman, întotdeauna trebuie să ai baterii în alarma de fum. Știu, Sam, îmi pare rău. Pompieri, a fost o intervenție excepțională într-o situație de urgență reală. Bravo! Cât despre tine, Cridlington? Da, domnule? Magnifică salvare a unui civil. Ai promovat examenul cu brio, băiete. Poftim? Oh, mulțumesc, domnule! Elvis a fost uimitor. Și ca să-ți mulțumim, vrem să-ți arătăm un truc magic. Oh, magie, ce bine! Da, vă rog! Zibi-di-zaba, un truc foarte tare! Uite cum oul dispare! Ta-dam! Ăsta e un truc genial! Am reușit! Oul! Îl prind eu! Cridlington. Opa! Scuze, domnule! Au dublat în limba română Ion Ruscuț, Sorin Ionescu, Carina Chereji, Corina Cernea, Cosmin Petruț, Iona Brudan, Rin Tripa, Anca Sigmirian, Florian Silaghi. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de studiourile VTI. Un erou adevărat!